Reprezentantul cetățenilor români din Republica Moldova în Parlamentul României, deputatul român Eugen Tomac, și-a deschis birou parlamentar la Chișinău. Astfel, cetățenii români din țara noastră vor putea să-i comunice direct problemele sau sugestiile. Cabinetul a fost inaugurat astăzi și va avea ușile deschise pentru solicitanți, începând cu ziua de luni. Pentru că numărul cetățenilor români în Republica Moldova este foarte mare și problemele cu care se confruntă sunt din ce în ce mai mari, motiv pentru care am considerat că este absolut necesar să am un asemenea birou parlamentar cu program normal, unde oamenii se poată veni să-și prezinte multitudinea de probleme, începând de la cetățenie, probleme legate de educație, probleme legate de partea consulară, pentru că există acest gen de probleme peste tot. Deputatul a mai spus că va veni la Chișinău odată la 2 săptămâni împreună cu alți parlamentari români pentru a organiza audiențe. Cetățenii se pot adresa în fiecare zi la birou, unde secretariatul va lua notițe despre problemele cu care se confruntă și le vor comunica ulterior deputatului. La evenimentul de astăzi a fost prezentă și europarlamentara Elena Băsescu, fiica președintelui României, care a declarat că va utiliza acest birou de fiecare dată când va veni la Chișinău. Cabinetul se află pe strada 31 August, în incinta Uniunii Scriitorilor.